din cer, te slăvim, pentru că ești Dumnezeul nostru, ești Dumnezeul Universului. Doamne, Tu ne-ai creat după chipul și asemănarea Ta și ne-ai binecuvântat cu iertare și cu mântuire, Dumnezeule Sfânt, îți mulțumim. Pentru clipele, Doamne, care suntem înaintea Ta, îți mulțumim. Pentru Laviniu și pentru Delia, Doamne, îți mulțumim că a dus odrasla lor înaintea Ta pe Ianis. Doamne, te rugăm să binecuvintezi acest micuț. Doamne, fă să lumineze fața Ta peste el și să-i dai binecuvântarea de care are nevoie. Doamne, are nevoie să binecuvintezi toate mădularele din trupul lui. Doamne, să binecuvintezi picioruțele lui, Doamne, mânuțele lui, ochișorii lui, Doamne, și tot ce are el, Doamne, are nevoie de o binecuvântare din partea Ta. Doamne, această făptură mică, Dumnezeule Sfânt, o ducem înaintea Ta, Doamne, și privește spre ea în clipa de față, Doamne, pentru că dorința acestei familii a fost să Ți-l prezinte Ție în această zi. Doamne, Dumnezeule Sfânt, te rog să-L păzări, Doamne, de tot ce e rău în lumea aceasta. Păzește-L de duhuri rele, Dumnezeule Sfânt. Doamne, aici dezleg orice blestem de pe acest micuț, Doamne, în numele Domnului Iisus Hristos. Și îl eliberăm, Doamne, și că l-am predat Ție. Și vine binecuvântarea peste el, binecuvântarea Ta. Și îți mulțumim, Dumnezeu Slavei. Doamne, păzește-L de primejdii, păzește-L de foc, păzește-L de apă, Doamne. Păzește-L de tot ce e rău în lumea aceasta, Dumnezeu Slavei. Și când va crește, Dumnezeule Sfânt, ochii Tăi să fie peste el, Doamne. Să Te cunoască pe Tine, Doamne, în timpul creșterii, Doamne, și când va fi mare, să Te cunoască mai îndeaproape, Dumnezeule Sfânt. Să ajungă, Doamne, așa cum s-a vorbit astăzi despre el, un mesager al Tău, un sol al Tău, ca să ducă numele Tău mai departe, Dumnezeu Slavei, îți mulțumim, Doamne. Aducem și pe tatălui înaintea Ta, pe Laviniu, și Te rog să-l binecuvintezi ca tată, ca soț, Doamne, să-i dai putere, Doamne, să muncească pentru familia lui, să aducă pâine, casă, cele necesare, Doamne, să iubească, să fie responsabil pentru casa lui, Doamne, îți mulțumim. Și pentru mama care a adus în această zi această odrasă înaintea Ta, Doamne, îți mulțumim pentru Delia, Te rugăm să o binecuvintezi, Dumnezeule Sfânt. Dacă au rămas, Doamne, după naștere vreo durere sau vreo urmă sau vreo rană, Te rugăm, pune mâna Ta cu balsam de vindecare, Dumnezeule Sfânt. Doamne, întărește-o ca mamă. Doamne, să-și iubească, să-și prețuiască copilul și soțul, Dumnezeule Sfânt, și fă din casa lor un colț de rai. Îți mulțumim pentru ei, în mâna Ta încredințăm, Dumnezeule Sfânt. Amin. Amin.